Salutare tuturor! Am găsit în comentarii foarte multe întrebări despre tăierile în verde la vișinul tânăr. Părerile sunt foarte împărțite. Unii susțin că până la 5 ani nu ne atingem de vișinul tânăr. Alții încep tăierile de formare mai devreme. Astăzi vom încerca să răspundem la câteva întrebări asupra vișinului tânăr. Vom vedea dacă facem tăieri, ce tăieri facem, când facem tăierile, de ce le facem și cum le facem. Rămâneți alături de mine și vom răspunde la toate aceste întrebări legate de vișinul tânăr. Acest vișin este tânăr, are 4 ani. În primăvară am făcut o intervenție în uscat asupra lui și am fixat coroană sub formă de vas. Fiind o tăiere în uscat, nu am putut să-i văd încărcătura de frunză pe care o să o aibă vișinul mai târziu și cum se va dezvolta. De aceea am lăsat cam multe șarpante. 3-4 șarpante la un vișin tânăr sunt arhi-suficiente. La acest moment voi interveni asupra structurii scheletului. Să fie clar, nu vom face o tăiere clasică ca la un vișin matur. Nu umblăm după ramura pleată, nu ne uităm după rod să-l apropiem, nu. Doar intervenția asupra scheletului. Prima mea tendință ar fi să intru cu foarfecele și să încep să curăț. Dar ar fi prima greșeală pe care aș putea o face. Primul lucru ar fi să las foarfeca jos, mă depărtez 3-4 metri de pom și îl analizez bine. Am multe șarpante, asta îmi înghesuie structura pomului, scheletul. Interiorul este plin cu ramuri care pornesc încrucișate, care trebuie eliminate, bineînțeles, și de desubt am foarte multe ramuri care pornesc în jos. Nu voi interveni asupra șarpantelor până nu îmi golesc interiorul, astfel încât să am o vedere cât mai bună asupra direcționării șarpantelor și a unghiului de formare a șarpantei. Un unghi mai închis, nu foarte închis, ar putea să afecteze rezistența șarpantelor viitoare, a scheletului. În egală măsură, voi încerca să nu fac tăieri prea drastice. Nu fac tăieri la cep și nici tăieri prea drastice. De ce fac tăieri în verde la vișinul tânăr? Așa cum am spus, părerile sunt împărțite și când sunt păreri împărțite, obișnuința mea este să mă documentez și să folosesc logica. Dacă nu intervin asupra lui până la 5 ani, cum susțin unii, vișinul se va dezvolta într-o foarte mare înghesuială. Mai mult decât atât, ramurile care pot fi șarpante, care le pot transforma în șarpante, ar ajunge să fie suficient de groase, astfel încât tăietura să fie o poartă de intrare pentru agenții patogeni care pot afecta vișinul. Cel mai bine este în timpul lunii august. Este o perioadă de timp mai uscată, nu avem precipitații mai deosebite și din acest motiv vișinul, care este un pom sensibil la cancerul bacterian, nu ar fi afectat în această perioadă. Mai mult decât atât, timpul este destul de scurt până la sezonul rece și nu ar avea timp pomul să dezvolte creșteri excesive. Dar trebuie să avem grijă la temperaturi. Nu se fac tăieri în verde pe perioada de caniculă. Este indicat să le mutăm într-o perioadă în care este cald, 2-3 zile nu urmează ploi și atunci este cel mai bine să facem tăierile în verde. Evident, dacă este nevoie, vom mai interveni spre sfârșitul lunii august sau început de septembrie cu mici retușuri și apoi așteptăm tăierile în uscat din primăvară. Ca să am o perspectivă cât mai bună asupra șarpantelor, trebuie să-mi eliberez în primul rând interiorul. Așa cum vedem, e foarte aglomerat. Nu pot vedea șarpantele în egală măsură, nici nu vi le pot arăta dumneavoastră. Îmi eliberez interiorul. La un pom format vas, nu tăiem ca să eliberăm interiorul, tăiem ca să intre soarele în interior. Sunt foarte multe ramuri pornite către interior, spre vârf se intersectează
efectiv obturează soarele, nu intră soare deloc aici. Sunt la momentul cel mai important la această tăiere. Trebuie să-mi aleg șarpantele. Am două alternative. La cum văd eu că a pornit pomul, am două alternative. Să merg pe șarpantele vechi 1, 2, 3 sau să elimin această șarpantă și să o transform printr-o tăiere de redirecționare pe această subșarpantă, să o transform în șarpantă. Și atunci aș obține dintr-un pom pornit pe 3 șarpante, aș obține un pom care s-ar transforma cu 4 șarpante, 1, 2, 3, 4, dar mai deschis, mai amplu. Ce mă deranjează și ce mă face să merg pe ideea de 4 șarpante? Această șarpantă îmi pornește către interior mult. La fel și această subșarpantă îmi pornește la fel foarte mult către interior și îmi strânge coroana. În egală măsură, dacă aș merge pe ideea de 4 șarpante, ar trebui să elimin la inel și aceste două șarpante, două subșarpante, și atunci aș avea un vas foarte deschis, un pom aproape larg deschis, foarte larg, și cred că îmi place această idee. Poate este puțin forțată, dar îmi place această idee și așa voi face. Voi tăia la inel, elimin 1, 2, 3, 4. Tăietura aproape de inel. Una și pe cealaltă aici. Trebuie să fiu foarte atent. Mai facem un pas în spate și privim. Avem unghiuri drepte, deschis. Mă întreb dacă se cuvine să elimin șarpantele de aici. Dacă este prea înghesuit sau pot lăsa așa. Ca să fiu consecvent cu planul meu de la început, trebuie să elimin subșarpanta asta și îmi rămâne dilema cea mai mare pe care dintre cele două subșarpante o transform în șarpantă. Cea de aici, ca să-mi vină în prelungirea șarpantei inițiale, sau să o aduc mai aproape de cealaltă. Cred că voi alege să rămân totuși cu cea de aici, să vin în prelungirea șarpantei inițiale, și atunci voi elimina o subșarpantă și a doua și rămâne cea de aici, șarpantă principală. Așa voi face. După ce am făcut aceste tăieturi mai groase, următorul lucru pe care trebuie să-l fac este să curăț rana, să nu am franjuri prea mulți, și totuși voi veni cu un mastic pe tăietură pentru a izola rana. Este destul de mare. În mod normal nu ar trebui, vișinul nu are nevoie de mastic, dar totuși rana este destul de mare și voi proteja, voi izola tăietura cu un mastic. Elimin ramurile pornite în jos pentru a da o notă elegantă cât de curățenie pomului. Următorul lucru pe care vreau să-l fac este să-mi analizez șarpantele, vârful șarpantelor. Teoretic, fiecare dintre noi avem tendința de a echilibra vârfurile șarpantelor la sfoară, la linie. Asta este o greșeală. Nu avem toate degetele la fel de lungi, nici șarpantele nu trebuie să fie la fel de lungi. Dar nimic nu mă ține să nu le degarnisesc, să nu elimin ramurile care îmi pornesc către interior sau care sunt concurente. Aici, dacă vedeți, am o ramură care îmi pornește în interior. Nu are de ce să rămână, trebuie să o elimin.
ocazia asta vedem foarte bine aglomerația de aici. Avem două ramuri concurente care pornesc. Asta este vârful logic al șarpantei și aici s-ar putea forma un alt vârf care să vină către interior. Îl voi elimina la inel pe acesta. La fel voi face și cu celelalte șarpante, dar mă uit foarte atent la această șarpantă. Nu are același unghi ca și celelalte de aici, este mai sus, vine oarecum către interiorul pomului și în această situație mi-aș dori să o duc către exterior puțin. Pentru asta am trei variante. 1. Să fac o tăiere de direcționare pe aici, pe undeva, deasupra unui ochi, dar este destul de vreme pentru asta, lucrul ăsta ar trebui să-l fac în primăvară. 2. Aș putea face o tăiere de transfer de șarpantă către o subșarpantă și atunci să fie mai deschis, dar nu sunt suficient de deschise nici acestea. Și atunci îmi rămâne a treia variantă și aceea de a palisa cumva șarpanta. Pomul este destul de elastic și am să fac o legătură cu o greutate sau să leg de un stâlp, astfel încât să-mi pot trage din când în când șarpanta și să o mai deschid, să fie cu aceeași deschidere ca și celelalte. Așa am să fac. Deci nu fac tăietură deasupra unui ochi, nu transfer, palisez. Voi folosi un manșon de cauciuc, tocmai să nu rănesc scoarța pomului. Îi fac un nod destul de lejer să nu stea strâns. Și apoi voi lega de un stâlp apropiat și tensionez puțin. Voi tensiona acum, nu mult, câte puțin, și voi mai reveni din când în când să mai întind. Facem un nod de foarfecă marinăresc care să ne permită să țină ramura întinsă și să îl desfacem ușor. Treptat, periodic, la intervale de timp, voi reveni și voi mai strânge astfel încât voi aduce șarpanta la unghiul pe care mi-l doresc. Să am o deschidere cât mai mare și egală la toate șarpantele. La această șarpantă am două vârfuri. Unul îmi este prea larg și se apropie de solar. O să-l elimin pe acesta și voi aerisi și aici. Aceasta îmi pleacă către interior și aici la fel. Așa rămâne. Nu scurtez din lungimea șarpantelor, dar îmi elimin vârfurile duble. La aceasta aici trebuie tăiat. Și voi elimina acest ciot. Mai departe nu mai umblu. La primăvară voi scurta pentru rod, voi face tăierile pentru primăvară. La lungime nu umblu. La fel procedez și la cealaltă. La acest moment mă opresc cu tăierile în verde. Ce am făcut? Am structurat scheletul din 3 șarpante, cum era inițial, pe 4, dar cu mult mai mare deschidere. Am eliminat o șarpantă și 1, 2, 3 subșarpante care aveau tendința să-mi ducă viguros pomul pe verticală, închinzându-mi scheletul. La primăvară voi continua cu tăierile de formare, probabil ultimele tăieri de formare pe care le voi face asupra acestui pom. La acest moment am lăsat suficientă frunză care să-mi întrețină pomul și mă mai gândesc ce voi avea de făcut la primăvară. Cu siguranță la vară vă invit să mâncăm vișine din acest pom. Până la următorul film vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.